Am revenit în direct, iată, la Ploiești TV. Suntem alături de dumneavoastră astăzi într-o zi importantă, o zi în care cu toții ne decidem viitorul. Dacă nu ați mers încă la vot, sper că veți face lucrul acesta până la 21, atunci când se închid secțiile de vot. În continuare, în platoul Ploiești TV, alături de mine se află Iulian Șerban și Cristi Ilie. Am discutat înainte de pauza de publicitate și despre așteptările pe care le avem, așteptări pe care ar trebui, în primul rând, să le avem de la noi și schimbarea să vină de la noi, spuneai tu bine, Iulian. Am vorbit un pic și despre educație și ne zicea Cristi că și acolo trebuie lucruri să se mai întâmple și să se mai schimbe. E bine, vorbeam chiar înainte să luăm pauza despre diferența aceasta între urban și rural, diferență care s-a simțit și în rândul candidaților și au adaptat, să spunem așa, discursul, iată, în funcție de alegători. E în regulă, e bine că s-a întâmplat așa și, nu știu, cum vezi lucrurile astea în viitor, Iulian? Cred că e în regulă să se întâmple lucrul ăsta, pentru că fiecare alegător din fiecare zonă așteaptă să audă sau așteptările sale sunt specifice. Cred că mesajul de comunicare sau canalul de comunicare e diferit în zona rurală față de zona de online, față de zona de urban central, să spunem. Și atunci, candidații au mers exact pe canalele pe care le cunoșteau pentru a avea acces la aceste grupuri sociale, acești alegători. Că sunt din urban, că sunt din rural, important e ca oamenii să știe pe cine votează și să facă asta cumva în cunoștință de cauză. Să facă asta împăcați, să nu facă asta constrânși sau convinși de alții. Și dacă stăm bine să ne gândim, nevoile sunt diferite. Fiecare dintre noi are nevoi diferite. Un singur om ne va reprezenta însă pe toți și va conduce această țară. Într-adevăr, canalul și mesajul a fost diferit de la rural la urban. Același lucru putem spune poate și despre tineri și despre cei mai în vârstă. Au nevoie să audă lucruri diferite sau rezolvări la soluții la probleme diferite. Care crezi tu, Cristi, că ar fi mesajul poate cel mai potrivit sau, de fapt, nevoile cele mai acute ale tinerilor, lucruri care te nemulțumesc pe tine, ne mulțumesc pe colegii tăi, ne mulțumesc pe cei de o seamă cu noi până la urmă? Cred că sunt foarte multe lucruri dacă să ne gândim în ansamblu. Noi sperăm într-o schimbare bună, să zic, nu pot să zic pozitivă sau negativă, că nu știm ce se va întâmpla. Sper să li se ofere tinerilor o șansă mult mai bună în toate mediile. Stăteam și mă gândeam la un moment dat cum în America sunt foarte bine văzuți românii și într-o companie e a doua limbă vorbită. De ce să nu îi motivăm să rămână în țară și să facă lucrurile alea aici? Și să creăm, fiind atât de bun în domeniul IT-ului, de ce să nu să stea în țară, să-i motiveze să stea în țară, să facă aici acele lucruri și să ne ridicăm oarecum pe domeniul acesta. Așa este. Până la urmă suntem membri ai Uniunii Europene, avem dreptul. E și asta un drept, să mergem oriunde și să ne stabilim, să ne alegem locul de muncă. E trist însă că în țara noastră nu avem parcă atât de multe șanse ca în altă parte, deși spuneai tu, Iulian, că n-ar trebui să, știu eu, vorbim despre imaginea românilor în străinătate, nu este neapărat una negativă. Ei bine, se pot face lucruri și la noi în țară? Se pot face și se fac lucruri la noi în țară. Doar că gradul de dezamăgire a crescut în cei 24 de ani de democrație. Vorbeam în pauză de democrație și încercam să dăm o definiție a democrației și spuneam că e o putere a poporului. Poporul are puterea, doar că de la o vreme încoace nu o mai folosește. Preferă să nu folosească asta pentru că puterea oricum nu mai contează și asta e greșit. Eu cred că mulți nu sunt conștienți de faptul că au această putere, nu sunt conștienți de puterea votului, de puterea pe care o au în acea ștampilă. Într-adevăr, poate vor spune, nu contează și votul meu, nu contează și părerea mea. E bine dacă ne-am adunat cu toții, până la urmă, cu mai multe flori se poate face primăvara. Dar hai să ne imaginăm altceva, să facem cu toții un joc de imaginație și să ne gândim că astăzi, în ziua alegerilor, nimeni nu ar merge la vot. Da, nimeni, nici măcar candidații. Ce s-ar întâmpla? Să nu ne imaginăm că mergem toți, cum ar fi normal să se întâmple, dar să ne imaginăm că nu merge nimeni. Că nimeni nu-și asumă lucrul ăsta. Nimeni nu vrea să conducă, nimeni nu vrea să fie ales, nimeni nu vrea să ducă lucrurile într-o zonă sau alta. Ce s-ar putea întâmpla? Ar exista progres în sensul ăsta? În mod categoric, nu.
Deci avem nevoie de oameni care să aibă voință, oameni care să își dorească, care să fie lideri și care să aibă nu știu, să fie ajutați de ceilalți oameni. Nu oricine poate fi lider, Iulian. Și voi și în organizația pe care tu o reprezinți, Cristi, și tu ca antreprenor știi foarte bine ce înseamnă să fii lider. Și până la urmă, care sunt calitățile? Calități care poate ar trebui să se regăsească și la viitorul președinte. Cred că cel mai important este să-i reprezinți pe oameni cu adevărat. Să nu te reprezinți pe tine în fața oamenilor, să-i reprezinți pe oameni stând în fața lor. Cred că asta e esențial pentru un lider. În momentul în care își asumă niște lucruri și duce un steag, între ghilimele, pentru un grup de oameni, să fie pentru grupul acela de oameni. O să mai vorbim despre calitățile pe care ar trebui să le aibă președintele. În legătură telefonică este alături de noi Ana Voicilă, reprezentant al Consiliului Național al Elevilor. Ana se află în acest moment la Strasbourg, la Forumul Mondial al Democrației. Bună ziua, Ana, ne auzi? Bună ziua, da, vă aud. Mulțumesc că ești alături de noi. O să te întreb și pe tine, așa cum am făcut și cu invitații care se află acum alături de mine. O să te întreb dacă ai votat, chiar dacă, iată, ești acolo. Da, am votat. Chiar acum îi spuneam și colegii dumneavoastră din regie că sunt lângă consulat. Tocmai de câteva minute am ieșit din secția de vot și mi-am exercitat dreptul de vot. Pentru ce ai votat tu, Ana? Consider că dreptul de vot este cea mai puternică armă a democrației, iar este responsabilitatea noastră a tuturor, atât a adulților cât și a tinerilor, să ne exercităm acest drept de vot. Astăzi este momentul în care noi suntem schimbarea, în care noi facem o decizie importantă pentru viitorul nostru, pentru viitorul colegilor noștri și pentru viitorul țării și de aceea consider că este extrem de important ca fiecare om să-și exercite acest drept. Și dacă ar fi să vorbim despre așteptările tale, așteptări pe care le ai de la viitorul președinte? Consider că trebuie să ne aliniem tendințelor europene, atât în materie de servicii pe care le oferim populației, cât și putem vorbi, ca reprezentant al elevilor, pot să vorbesc în principiu de sistemul educațional și de această dorință a noastră de a schimba pentru viitorul țării. Până la urmă, noi tinerii suntem cei care mâine vom fi în poziția în care vom fi aleși, în care vom fi pe buletinele de vot și pentru acest lucru avem nevoie de educație, de un sistem de educație puternic care să facă față cerințelor societății. Potrivit ultimelor raportări, Ana, avem o prezență de puțin peste 20%. De ce crezi că nu au ieșit toți românii sau mai mulți dintre ei până la această oră la vot? Din câte știu de la colegii mei din țară, prezența la vot este mai mare decât cea din 2009. Sper ca până pe seară cât mai multă lume să-și exercite acest drept de vot. Noi, Consiliul Elevilor, am demarat de ceva timp o campanie pentru a încuraja pe colegii noștri din întreaga țară să-și exercite acest drept. Chiar și astăzi am trimis mesaje în întreaga țară, SMS-uri, am trimis undeva la aproape de 10.000 de SMS-uri, astfel încât întregii colegi, toți elevii majori să iasă la vot și, până la urmă, la acest exercițiu democratic. Aș vrea să ne povestești puțin despre organizarea votului. Iată, acolo la Strasbourg, la consulat, spuneai tu că ai votat. Cum ți s-a părut organizarea? Au mai fost și alți români? Da, au fost. Am stat la coadă, ca în orice alt centru din diaspora, din afara României. Am stat undeva la aproximativ 2 ore. Eu am fost undeva la numărul 520 pe lista de votare. Afară aproximez că mai sunt încă 300 de oameni. Spre seară sper să ajungă numărul la 1000 de persoane. Acest lucru ne demonstrează, iată, într-un singur centru, în Strasbourg, o să fie aproximativ 1000 de persoane. Acest lucru ne demonstrează că românii din afară își doresc să-și exercite dreptul de vot aproape de România și își doresc o schimbare. Așa este. Aș vrea să ne vorbești puțin, dacă te mai putem reține 2 minute, despre evenimentul, despre momentul pentru care tu ești acolo. Motivul pentru care ești acolo. Este vorba de Forumul Mondial al Democrației. Eu sunt unul dintre delegații României. În total sunt aproximativ 15 delegați. Eu fac parte din delegații de tineret
Adică îmi exprim opinia cu privire la cum vedem noi democrația și cum pot tinerii să o revitalizeze și să o răspândească pe întreg globul. Și ne poți spune și nouă cum vezi tu democrația? Din punctul meu de vedere, cel mai important, democrația are două părți. Drepturile omului și democrația prin împărțirea puterilor în stat. Consider că drepturile omului sunt extrem de importante și acestea trebuie respectate în întreaga lume. Vorbim aici în principiu de țările din Asia, din Africa, unde aceste drepturi sunt încălcate zi de zi și în care nu se respectă. Putem de asemenea să vorbim și de anumite drepturi, să spunem, de bază. Și aici să ne uităm la declarația, să ne uităm la obiectivele mileniului stabilite pentru 2015 de către ONU, de către Organizația Națiunilor Unite. Și putem să vedem, de exemplu, obiectivul al doilea, care a fost ca în toată lumea populația să poată accesa educația primară. Acest obiectiv în 2015 a fost îndeplinit aproximativ 80%. Ceea ce arată că, iată, nici măcar educația primară nu o putem implementa la nivel mondial. Sperăm ca agenda post 2015 a Organizației Națiunilor Unite va cuprinde anumite măsuri pentru statele care nu au reușit să îndeplinească acest obiectiv și să le sprijinim spre îndeplinirea acestuia. Mulțumim mult de tot, Ana. Iată, de acolo, de la Strasbourg, ai fost în legătură directă cu noi. Mulțumim mult de tot pentru intervenția ta și pentru faptul că ai votat. Iată, România ar trebui să mulțumească faptul că avem astfel de reprezentanți care, deși sunt acolo, merg și votează. Mulțumim mult! Iată, a fost Ana Voicire de la Strasbourg. Spunea că a stat la coadă 2 ore și mai erau afară câteva sute de români. E un lucru încurajator, bucurător. Da, dincolo de asta, eu am fost surprins de discursul unui tânăr român, ce vorbeam mai devreme de reprezentarea României acolo. Probabil că Ana e undeva la 18-19 ani, fiind un reprezentant al elevilor, cu un discurs impecabil de la Strasbourg. Genul ăsta de oameni fac onoare. Suntem mândri. Și este un prahovean. Și este un prahovean. Da? Suntem mândri că avem astfel de copii sau de tineri sau de adulți care ne reprezintă așa. Și da, tot ce spunea ea în discursul ei, impecabil, e total adevărat. Partea asta cu statul la cozi, am văzut-o și astăzi în mai multe centre din Europa, românii merg și votează. Și cred că unul dintre motivele pentru care merg și stau la coadă este faptul că sunt plecați din țară pentru că au fost nemulțumiți aici. Și pentru că vor să strige cumva nemulțumirea aia pe care au adunat-o plecând, fiind forțați, practic, de împrejurările politice, economice, sociale, de cele mai multe ori politice și economice, ei merg și votează. Și pentru că văd o altă realitate, cunosc acolo o altă realitate pe care o doresc și pentru români și pentru familiile rămase aici în țară. Poate și ăsta este un sigur un motiv. Da. Mai spunea Ana de faptul că organizarea a decurs bine la consulat. Stau însă oamenii la coadă. Nu știu cât de mult stau și în Ploiești. Voi ați văzut, erau foarte mulți oameni când ați mers voi? Eu când am fost, am avut ocazia să fiu primul și în spatele meu să fac o coadă mică de vreo 7-8 oameni care ar trebui să stea la coadă să ieșim noi din secție, să intre ei. Deci ai fost chiar la primele ore ale dimineții? Nu, undeva la ora 11. Am înțeles. Ai avut noroc așadar. Ei bine, iată, în diaspora se votează. Avem aproximativ 3 milioane de români. Sperăm că voturile vor veni de acolo. Nu numai, iată, la Strasbourg s-au organizat secții de votare, ci sunt aproape 300 de secții de votare în 95 de state. Voturi importante vor veni și de acolo. Așa cum spuneam, voturi ale oamenilor care văd și alte realități și contează lucrul ăsta, pentru că atunci când ai cu ce să faci o comparație, știi ce-ți dorești. Că atunci când vezi ce înseamnă mai bine, vrei mai bine și pentru cei rămași în țară. Mai vorbea Ana foarte bine despre democrație și mai avem un material, este un material difuzat de televiziunea română. E vorba despre prima dezbatere electorală din 1990. Avem și atunci o definiție a democrației extrem de interesantă. Doresc să o urmărim împreună și să revenim după aceea să comentăm, să vedem dacă lucrurile mai sunt la fel de actuale sau nu. Aduc
elementul esențial al democrației, care nu este jocul numerelor, cifrelor. Cine are majoritate? Cine dintre noi trei astăzi o să aibă numărul cel mai mare de voturi? Nu este democrație. Democrația însemnează o înțelegere că omul este în centrul societății și toate instituțiile se învârte în jurul lui. Că democrația însemnează că îl asculți pe om și pe urmă îi respingi punct de vedere. Democrația se poate, chintesența democrației, se poate exprima într-o singură frază. Voi lupta până la ultima mea picătură de sânge ca să ai dreptul să nu fii de acord cu mine. Dacă ești în stare să faci treaba asta, atunci am început să învățăm ce însemnează democrația. Și rostul meu, în momentul în care nu voi fi ales, va fi să aduc democrația în țara asta pe cât mă ajută pe mine puterile mele. Am revenit, se întâmpla, repet, în 1990, este o imagine scoasă din arhiva televiziunii române. Prima dezbatere electorală, Ion Rațiu, l-am avut în imagine. Mai este actual ceea ce spunea, chintesența democrației, să lupt până la ultima picătură de sânge pentru dreptul tău de a nu fi de acord cu mine. Da, mi-amintesc de prima dezbatere din 90, când domnul Câmpeanu, domnul Iliescu și domnul Rațiu, pe care l-am văzut acum, au purtat într-adevăr o dezbatere electorală. Și românii, surprinși după regimul comunist, au văzut într-adevăr și altceva. Și încercam din nou să fac un joc de imaginație și să-mi închipui ce s-ar fi întâmplat dacă domnia sa ar fi fost ales atunci. Cum am fi stat astăzi? Care ar fi fost prezența la vot astăzi, după 25 de ani de democrație pură, în care oamenii și-ar fi exercitat cu totul dreptul ăsta de vot? Cât de mult în ziua de astăzi politicienii, știu eu, acordă acest drept, să nu fii de acord cu mine, nu te conving că iată ce fac eu, ce spun eu, este ceea ce este bine pentru tine și pentru România, ci ai dreptul la opinie, ai dreptul la libera exprimare, ai dreptul să nu fii de acord cu mine, cum spunea Ion Rațiu. Crezi că mai contează lucrurile astea pentru ei? Se încurajează tinerii, iată, să aibă opinii diferite, să fie diferiți, sau poate vezi prin școală, prin tot ceea ce se întâmplă, o oarecare uniformizare? Nu, este normal să nu fii de acord cu un om. Știu din povești ce mi s-a întâmplat și mie. Eu eram un pic mai atent la școală și eram cam singur în clasă care îmi permitea să-mi iau de profesor că greșeau sau nu explicau cum trebuie clasă anumite lucruri. Și știu că părinții mei erau de fiecare dată la ședință certați că iar m-am luat în gură cu doamna profesoară de matematică. De-aia mă gândeam de ce să nu îi spun că a greșit, pentru că colegii mei vor învăța greșit acel model de exercițiu. Am trăit oarecum cu teama asta de a, știu eu, nu-l contrazice pe cel care ne este superior, pe cel care aparent ne este superior. Da, am trăit 45 de ani cu această teamă și la câteva luni după ce regimul comunist teoretic a picat, a venit cineva care ne-a spus că mi-aș da și ultima picătură de sânge pentru dreptul tău de a nu fi de acord cu mine. Și asta e șocant, e ceva organic ce nu poate fi înțeles. Din start vine cineva care spune că tot sistemul pe care ai fost clădit e de fapt greșit. Și atunci, din nou, e teama asta de schimbare, e teama de ceva nou, ceva ce nu înțelegi, care oricum, sau oricât de bun ar fi, nu știi dacă se potrivește, nu știi dacă este pentru tine. Nu cred că există progres fără schimbare. Cred că la momentul 90 lucrurile erau foarte la început. Era foarte greu atunci să vorbim de schimbare și de progres din prima zi sau din primele luni după un regim comunist. Dar astăzi cred că putem să vorbim de o schimbare și de un progres real pe care îl putem face în fiecare zi. Nu mai există aceeași teamă în electorat? Cred că a fost schimbată cu nepăsare și cu indiferență și cu foarte multă dezamăgire. Nu știu dacă mai e teamă. În momentul ăsta ieșim în stradă, după cum bine știm cu toții, foarte ușor, ne inflamăm pentru cauze sociale sau pentru cauze politice sau administrative foarte ușor, dar nu suntem constanți. Dar ne mai inflamăm, Iulian, te întreb? Se întâmplă, da. Am văzut grupuri organizate, fie de tineri, fie de, nu știu, persoane mai puțin tinere, care au ieșit, care au luat atitudine civică. Dar n-au fost constanți. Adică ne-a plăcut să ieșim și să ne ținem de o cauză și știm foarte bine că s-au întâmplat ca mari corporații să părăsească România pentru că, într-adevăr, a existat o reacție civică, o reacție adevărată.
Oameni vii care acționau într-un fel sau altul. Iulian, dar și tu, Cristi, prin ONG-ul din care faceți parte, aveți zi de zi contact, luați contact cu astfel de oameni, cu oameni care ar trebui să se mobilizeze, cu oameni care ar trebui să fie, în primul rând, ei schimbarea pe care o vor în lume. Se întâmplă lucrul ăsta? Sunt piedici, știu eu, venite din partea oamenilor sau despre altfel de piedici vorbim? Piedici pe care poate le-ați întâlnit în proiectele pe care vreți să le implementați? Nu știu ce... Știu că la noi în organizație oamenii vor o schimbare și nu i-am văzut reticenți la o schimbare. Doreau să ducă la vot și să schimbe ceva. Când acum 2 săptămâni am avut un eveniment de afacere în orașul Ploiești și oarecum pe mine și pe Iulian a durut foarte mult slaba reprezentare a firmelor, a mediului de afaceri din Ploiești la acest eveniment. Era un eveniment nu creat pentru noi doi sau pentru ceilalți colegi. Era un eveniment creat special pentru ei. Aveau posibilitatea să învețe foarte multe lucruri și, sincer, am rămas dezamăgiți. Nu știu dacă am greșit noi sau n-am știut să ne vină foarte bine acea conferință, dar nu știu, Sunt mai mulți factori cu siguranță. Contează și o bună organizare, contează și o foarte bună promovare, contează ca mesajul tău să ajungă la electorat sau la cel care ar trebui, nu? Să te asculte. Dar e nevoie și de implicare, e nevoie de răspuns din partea celuilalt. E nevoie pentru că este un proces dublu. Același lucru se întâmplă inclusiv în zona asta politică a promisiunilor electorale. Am vorbit mai devreme și spuneam de promisiuni electorale. Sună foarte urât, promisiuni electorale. Cred că ar trebui să existe un program pe care oamenii ia să-l implementeze. Nu vorbim doar de niște promisiuni, pentru că știm că promisiunile nu reprezintă nimic. Am putea să promitem orice și după ziua alegerii în care omul și-a pierdut dreptul ăsta de a mai avea o voce și de a mai schimba lucrurile, alea rămân doar niște cuvinte scrise pe o foaie de hârtie și ușor le transformăm în promisiuni. Și atunci le îmbrăcăm într-o dezamăgire cumplită, dar ar trebui să existe programe, ar trebui să existe, vorbim așa în abstract. Oamenii ăștia care fac lucruri sau care promit că fac lucruri sau care doresc, nu, cred că cel mai corect e, ei doresc să facă niște lucruri, să le dăm posibilitatea să facă lucrurile astea. Să nu mai votăm negativ, să votăm pozitiv dacă lucrurile s-au întâmplat. Dacă nu s-au întâmplat... Hai să luăm, fac eu acum un exercițiu de imagine, hai să luăm ca pe o afacere. Această afacere numindu-se România. Avem nevoie de un plan pe care foarte mulți și l-au propus, ni l-au propus și nouă, un plan pe care promit să-l realizeze. Bine, avem nevoie de niște pași, avem nevoie ca lucrurile să meargă bine pentru ca toate aceste soluții, toate aceste idei să se implementeze corect. Mai sunt 2 lucruri. Să zicem că e un plan și e o afacere. Trebuie să mai avem încredere unul în celălalt, da? În părțile astea două. Fie pe de o parte Cotroceni, pe de altă parte poporul român. Și mai e ceva mai important. Și e vorba de muncă. Din ambele părți. Și instituția prezidențială. Și ar fi fost interesant și sper să faceți voi astăzi asta, pentru că am văzut că ați avut un program destul de interactiv, cu foarte multe informații benefice pentru cei care aleg, să le spunem oamenilor și care sunt cu adevărat drepturile și îndatoririle unui președinte. Care sunt ele concrete? Pentru că oamenii și materialul de la voi spuneau mi-aș dori pentru copiii mei, mi-aș dori sau aș vrea pentru țara asta. Sunt atribuții care nu au legătură cu lucrurile astea în sarcina președintelui. Și atunci e vorba de a nu cere sau a nu aștepta lucruri care nu țin de omul respectiv. Apropo de asta, haideți să muncim, să ne facem fiecare dintre noi bucățica pe care o avem de făcut. Președintele sau persoana care va fi desemnată președinte să facă lucrurile pe care le are în sarcina, în fișa postului, să le facă foarte bine, noi să le facem pe ale noastre și la sfârșit să contabilizăm, ca într-un business, să vedem dacă a fost profitabil sau nu. Pentru că de cele mai multe ori mergem dezamăgiți, cu așteptările foarte mari, cu așteptări care nici măcar nu sunt reale. Nu sunt reale. Și dacă omul ăla și-ar dori să facă lucrurile astea, practic n-ar avea cum să le facă. Spunem tot din afaceri, din planul de acțiune pe care tu îl faci și îl proiectezi și pe care fiecare dintre noi ar trebui să-l aibă până la urmă, pentru că avem nevoie de un plan, trebuie să știm unde ne dorim să ajungem pentru a ajunge acolo. Cum ar trebui să stea lucrurile cu România, dincolo de... Cred că ar trebui să existe un plan, tu ai spus foarte bine, ar trebui să existe un plan concret, cu niște obiective pe care să le contabilizăm din când în când și să schimbăm lucrurile respective.
complăcut, cumva în situația în care am mers, e bine și așa, am mers în sistemul e bine și așa și ne-am abătut foarte mult de la plan. Domnul Rațiu vorbea în 90 de principiile de bază ale democrației. Nu știu câți dintre politicienii, dintre candidații de astăzi, știu definiția cuvântului democrație. Ăsta cred că ar fost un joc interesant. Nu știu câți dintre ei sunt dispuși, apropo de ce vorbeam mai devreme și cu Ana, să participe la o dezbatere despre democrație. O dezbatere reală, cu niște argumente concrete. Vorbim de un plan, luăm un plan de afaceri și îl ducem în zona asta politică. Care sunt obiectivele lor concrete? Nu avem nimeni să ne spună pe plan personal și pe plan al unui grup de oameni pe care îl reprezintă, care sunt obiectivele pe termen scurt, mediu și lung. Perfect. Îmi doresc să fiu președinte în România pentru 5 ani de zile ca să se întâmple următoarele lucruri. Personal, după ce nu voi mai fi președinte, se vor întâmpla lucrurile astea. Aș fi fost curios să văd un astfel de discurs. Cred că ar fi fost foarte interesant. Ar fi fost, așa este. Și au avut acel plan de care spuneam. Cele mai multe dintre obiective se îndeplineau undeva, poate în mandatul 2, în mandatul 3, nu erau suficienți acești 5 ani. Sau se întâmplă să atace foarte mult un alt contracandidat. Am văzut că a fost din nou o modă în campania asta electorală să lovim în stânga și în dreapta, fără să ne concentrăm pe zona pe care o cunoaștem și cu care să mergem noi înainte, personal. Corect. Uite, apropo de lucrul acesta, de profesiile pe care le-au candidații, o să citesc eu din datele pe care mi le-am scos, meseriile prezidențiabililor. Avem 6 absolvenți de drept, 2 economiști, 2 ingineri, un profesor de fizică și unul de filozofie, un sociolog și un politolog. Cât de mult credeți voi că, iată, contează profesia, contează formarea pe care o ai în spate pentru a conduce o țară? Nu cred că contează foarte mult o profesie, să fii jurist ca să devii președinte al unei țări. Trebuie să știi ce vrei pentru popor, să știi să reprezinți și să duci România într-o imagine mult mai bună, practic, și dacă vii din popor, e mult mai bine. Dacă asculți rugămintea cetățeanului de rând. Rămăsesem datori cu niște calități ale liderului, nu? Până la urmă, președintele este un lider și nu vorbim acum dacă formal sau informal, ea este funcția cea mai înaltă în stat în România, așa că el va duce imaginea mai departe, el va trebui să coordoneze, iată, este și în funcția capitanul CSAT-ului și așa mai departe, siguranța țării, așadar este în mâinile președintelui. De asta spun că eu cred că e importantă cumva profesia din care vii și background-ul pe care îl ai. Cred că e important să ai studii medii sau studii superioare, pentru că asta te cumva îmi certifică mie personal și poate și altor oameni că ai interacționat cu niște oameni, că ai făcut niște studii, că ai cunoscut niște persoane cu care ai dezvoltat sau nu un proiect sau altul. Era important să vedem, cred că ele au existat, acum recunosc că nici nu le-am urmărit pe toate. Am fost surprins astăzi pe buletinul de vot să întâlnesc niște nume pentru prima dată în viața mea, dar nu știu dacă persoanele respective chiar aveau un CV care se recomande în zona asta de candidat la președinție, că ar veni cumva natural procesul ăsta. Și atunci maniera asta de a candida, nu mai spunem a câta oară pentru anumiți candidați, e un mod de a-ți face o reclamă, poate? Sau cum o vedeți? Cred că da, mă gândesc că cineva care a încercat de mai multe ori și nu a reușit niciodată să câștige un loc, poate nici măcar în turul 2 sau nu știu dacă au reușit să intre în turul 2. Perseverența asta poate fi bună, dar cred că la un moment dat devine destructivă, pentru că Rodica, asta înseamnă că cineva, poate care chiar ar trebui să devină președinte, nu o să aibă acces, pentru că sunt cam aceleași persoane care candidează. Așa este. Din minut în minut așteptăm raportările de la Biroul Electoral Județean, așadar ultimele raportări, cel puțin pentru Prahova, se situau procentele peste media națională, undeva în jur de 23%, așadar așteptăm și mai mulți prahoveni, așteptăm și mai mulți români să iasă la vot. Vedem din moment în moment, așadar, care sunt ultimele informații de la Biroul Electoral Județean, acolo unde o echipă Ploiești TV se află. Până atunci însă vorbeam de democrație. Nu vreau o definiție de la voi. Vreau însă să-mi spuneți cum ați simțit voi că într-adevăr trăiți într-o democrație, că vă sunt respectate drepturile sau, de fapt, vă las pe voi să-mi spuneți ce credeți că înseamnă să trăiți într-o democrație. O să-ți povestesc ceva care nu o să-ți placă. Apropo de exemplu de mai devreme, vorbeam de experiențe din străinătate. Și eu personal am văzut o definiție a democrației în adevăratul sens al cuvântului,
într-o țară în care am stat o perioadă și într-una dintre seri, lucram acolo cu unul dintre colegii mei, era un scandal european cu ceva comisari pe fonduri europene, cu o fraudă făcută la Bruxelles și am întrebat persoana respectivă, care era cetățean din țara respectivă, cine este președintele. M-ar fi interesat foarte tare să găsesc detalii pe internet despre persoana respectivă și am întrebat un cetățean pe care inițial l-am considerat extrem de ignorant, pentru că mi-a răspuns că nu știe numele președintelui și am zis că asta e halucinant. Cum să trăiești numele președintelui țării? Numele președintelui țării respective. Și a zis, nu știu cum se numește președintele țării noastre. Și am zis, nu se poate, adică cum să nu știi. Și am făcut din nou exercițiul ăsta a doua zi cu o altă persoană, tot cetățean străin din aceeași țară și cu altă și cu altă și cu altă. Putem ști țara măcar? Da, vorbesc de Cipru. Și am constatat că, și erau tineri, am întrebat și tineri și bătrâni, și o mare parte dintre ei nu știau numele președintelui țării respective. Și a doua mea întrebare a fost, bun, cum nu știți? Nu-l vedeți nicăieri? Nu vă interesează? Și a zis, lucrurile merg. Și președintele este undeva în umbră, e garantul că lucrurile funcționează. Și pentru mine asta a fost cumva o definiție a democrației, în sensul în care guvernul, executivul, da, și legislativul, deci partea de executiv, de cei care execută, și partea de legislativ, de Parlamentul, cei care legiferau, chiar făceau lucruri. Deci președintele era în spatele unei cortine, era doar o funcție de reprezentare în străinătate. Nu se implica în politica națională. Poate părea un exemplu de ignoranță. Pentru mine nu a fost un exemplu de democrație, pentru că oamenii erau atât de mulțumiți de celelalte două puteri din stat, încât președintele pentru ei era doar o funcție de reprezentare. Și nu conta persoana? Să mergem până acolo să nu conta persoana, pentru că erau probabil este? Și candidații la același nivel și știau că oricum funcția aceea e doar o funcție de reprezentare. La noi a devenit o funcție de reprezentare în media, poate, de reprezentare în scandaluri politice, de reprezentare în alte zone. Și poate la noi ar fi avut nevoie de o statuie. Nu vorbesc de una, poate de una simbolică. Cristi, tu știu eu care sunt lucrurile care te-ar determina să te simți într-adevăr într-o democrație? Eu nici n-am avut ocazia să trăiesc în celălalt regim. Am născut exact în anul 1990, exact după Revoluție. Nu știu cum a fost înainte decât din poveștile părinților mei. Și ce spunea Iulianis m-a uimit și cred că așa ar fi bine să se întâmple și la noi. Adică președintele să fie în umbră, să facă lucrurile să meargă astfel încât să nu mai conteze cine este acolo. Este posibil în România? Cred că suntem departe. Cred că da, suntem foarte departe, dar cum spunem și noi, orice lucru nu este imposibil. Așa este. Pentru asta însă trebuie foarte mult efort. Spuneai tu bine, Iulian, și de o parte și de alta. Vom vedea cât efort au făcut astăzi românii. Așteptăm în continuare și vom sta aici până vin rezultatele de la Biroul Electoral Județean. Credeți că e vorba și de un efort până la urmă, acela de a merge la vot, sau e vorba... Cred că da. Trebuie totuși să tai 10 minute din viața ta pentru a-ți alege un președinte. E totuși un efort considerabil. 10 minute pentru 5 ani pare cumva echitabil. Voi ați făcut un demers fantastic astăzi și continua și spuneți-le oamenilor. E vorba de 10 minute. E vorba de 10 minute care pot să schimbe lucrurile. Chiar vor schimba lucruri, nu numai că pot schimba lucruri, chiar vor schimba lucruri, pentru că, iată, vom avea un nou președinte, care cu siguranță nu va mai fi cel care a fost. Vom avea așadar un nou președinte care va face ca lucrurile să se schimbe. Vom vedea dacă în bine sau în rău, vom vedea dacă va respecta promisiunile electorale, dacă va respecta planul de țară, dacă își va îndeplini atribuțiile constituționale, dacă va fi un bun mediator, așa cum ar trebui să fie președintele țării, dacă vom avea parte de liniște, de progres economic și de toate lucrurile bune de care avem nevoie, sau de o imagine pozitivă a României peste hotare. Avem nevoie și de locuri de muncă pentru tineri și chiar dacă nu în mod direct președintele va influența lucrul ăsta, aș vrea să vă întreb pe voi. Cum credeți că economia poate fi ridicată? Cum credeți că... Pentru că economia este importantă într-o țară. Cred că e fundamentală economia. Cred că dacă nu ai o economie, o agricultură și un turism care să funcționeze și care să-ți aducă la buget suficiente fonduri, astfel încât să ai o dezvoltare durabilă, nu o dezvoltare pe cicluri electorale de 4, de 5 ani de zile, lucrurile nu vor funcționa normal. Și da, e important președintele, pentru că da, este important primul ministru pe care acesta îl desemnează și pentru că este important ministrul economiei și politica pe care o face.
putem vorbi teorie despre asta foarte mult, dar în realitate chiar e important. Chiar e important să mergi să votezi și chiar e important ca persoana pe care o desemnează, din nou, fac o întrebare cumva în mediul vostru pentru că sunt în fața oamenilor și întreb, nu știu câți dintre cei care candidează astăzi și ar trebui să ne gândim foarte bine în momentul în care mergem să votăm și-au desemnat cumva și primul ministru sau măcar au menționat. Persoana aceasta va fi desemnată de mine în momentul în care voi câștiga alegerile ca fiind primul ministru, pentru că cumva ar fi facilitat alegerea, nu? Ne-ar fi ajutat și pe noi să luăm o decizie mai ușor. Bine, din câte știu eu, momentan actualul președinte va desemna primul ministru în ultima zi. Viitorul președinte va fi și cel care își va forma guvernul, alături de care vor coabita ei, iată, pentru a duce România pe drumul cel bun. Nu zic că neapărat că acum România se află pe un drum greșit, pentru că până la urmă avem parte de progres. Și lucrul ăsta am simțit-o chiar dacă nu am trăit foarte mult în perioada comunistă. Lucrurile merg spre bine și încercăm să învățăm și de la cei din spre vest, ne mai uităm poate și la cei din Asia și atragem capital străin. Este important și asta, să aducem investitori și te întreb pe tine, Iulian, pentru că, iată, ești antreprenor. Povesteam data trecută când ne-am întâlnit aici în studio că e important pentru mari întreprinzători sau mari investitori străini să existe o siguranță. Să nu avem scandaluri politice care vor duce bursele sau piețele financiare economice în jos sau le vor fluctua foarte mult. Să nu avem o schimbare legislativă care va buimăci cumva oamenii care vin și investesc sume foarte mari de bani într-o țară care nu are stabilitate economică. Și atunci e important ca cineva care nu-și dorește scandal, care nu-și dorește un conflict continuu, care își dorește o normalitate. Tot am auzit astăzi, vorbindu-se de normalitate, reîntoarcerea la normalitate. Și n-am fost de acord cu asta, pentru că am avut impresia eu am trăit și în perioada comunistă, o perioadă scurtă din viața mea, nu știu dacă era normală perioada respectivă, era mai liniștită în sensul în care scandalul public nu exista în zona asta politică, dar revenirea la normalitate cred că nu se poate face. Pentru că noi ar trebui să intrăm în normalitate. Nu să revenim la nu mi-amintesc în toți acești ani o perioadă de normalitate, combinată cu o criză economică care ne-a dus în zona asta. Bine, acum iarăși ne întrebăm ce înseamnă normalitate și în funcție de cine o definește și cum arată normalitatea aceasta. Exact. Dar dincolo de asta, un cuvânt foarte important, zic eu, în toată această discuție este încrederea. Încrederea pe care o avem în politicieni, încrederea în care o avem în cei care ne conduc, iată, prin acest vot le dăm practic și încrederea noastră că ei ne vor duce... un gir. Girăm cumva cu încrederea noastră niște lucruri. De asta spuneam că la un moment dat încrederea noastră va fi schimbată, poate. Să sperăm că nu de această dată. Dar ce ne face să sperăm asta? Pentru că dacă ne uităm în trecut, lucrurile s-au întâmplat exact așa cum povestesc eu, din păcate. Nu mi-aș dori ca lucrurile să se reîntâmple la fel. Am schimbat încrederea noastră cu indiferență, cu dezamăgire și, în final, cu sentimentul de inutilitate al votului și de asta am decis să nu mai mergem să mai votăm. Totuși, și cred că noul președinte va trebui să vadă mai întâi interesele țării decât interesele personale sau asta e bine să se întâmple a clasei politice. Cred că asta e cel mai important. Așa este. Și pentru asta ar trebui să-și ciulească bine urechile și el și toți cei din stafful sau cei care îl înconjoară și să fie foarte bine ancorat în realitate. Am avut de-a lungul edițiilor neconvenționale, am avut la un moment dat și niște voluntari prezenți. Era un tânăr care nu avea drept de vot, avea 16 ani, dar vă spun foarte sincer că vorbea ca unul de poate 36 de ani, cu o responsabilitate și cu un simț civic extrem de dezvoltat. Și e bine le recomanda politicienilor să meargă puțin și să trăiască așa cum trăiesc cei mai de jos, pentru a cunoaște realitatea atunci când se află în birou și atunci când ar trebui să ia deciziile importante. Da, pentru că deciziile lor sunt directe și foarte importante pentru omul de rând, pentru oamenii de jos. Și de aceea ei trebuie să asculte și trebuie să cunoască realitatea atunci când iau aceste decizii. Trebuie să fie foarte responsabil. Hai să ne gândim că oricare dintre noi ar fi ales. Cred că ar fi o responsabilitate foarte mare. Dacă lucrul ăsta ar fi însoțit de o conștiință de sine și de o conștiință a lucrurilor pentru oamenii care te-au ales, n-ar trebui să mai existe înlocuirea încrederii cu dezamăgire, indiferență și poate ură la final. Pentru că ar trebui să ai încredere în tine, pentru că oamenii ți-au dat încredere în tine.
Așa este, cu toții am dat încredere și să sperăm că până la 21 cât mai mulți români vor face lucrul acesta. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru prezența din această după-amiază. Așteptăm în continuare rezultatele de la biroul electoral județean, estimări, de fapt, și prezența la vot. Echipa Ploiești TV se află acolo. Vom veni așadar cu amănunte. Atât pentru moment. Vă mulțumesc pentru atenție. Rămâneți în continuare alături de noi. Urmează jurnale de știri, urmează și colega mea, Lili Maxim, dar și eu. Ne vom întâlni mai pe seară. Nu uitați, tot ce trebuie să faceți astăzi este să mergeți la vot și să rămâneți alături de Ploiești TV. La revedere!